Fiecare râde diferit, însă toți plângem la fel. Printre scheleți de aluminiu îmi țin nervii de oțel. Cine a aruncat prima piatră a dus și muntele la Mahomet. A pus chisma între creștini, comerțul în Tibet. A pus reviste printre cărți, succesul la TV. Eu cred că doar dacă am să mor am să ajung la televizor. Și ce? Până atunci mai descriu tot ce vă pici. Eu chiar și în carul cu fân stau că pe acest stau că pe risc cap de moarte a zis. Sau ce puțin îi fac să se împace cu ea. Știu că ți-e greu, dar nu-i timpul să vă mutați împreună deja. Cum e deja vu când tu n-ai timp să-ți faci noi amintiri. Știi cât ți-am spus că totu-i bine că m-ai întrebat ce fac? Mă simt ca Gilligan, dar în ziua aia fix când era și răcit. Rătăcit, părăsit, parazit, încheltuit, bam, pe muzică și acel numele și ne s-o zic să mă explic. Nu cred că e cazul acum. De vreo 3 ani meditez să scap de dovezi că am fost vreodată nebun. Aș pleca chiar acum pe Neptun sau pe Andromeda, rămân în dimensiunea noastră, frecvențe joasă, varianta beta. Eu variam tableta până m-am îmbolnăvit. M-am oprit să admir lumina și deodată am fost diferit. Dumnezeu meu e tata lor, dar parte din mine și viața. Nu judec în calcă strâng, căci omul din greșel învață. Eu, proxima instanță, mi-am propus să fiu pasager într-un cadavru care se întreaptă către nicăieri. Viriu Maggiaro, fratele meu ESCM, repetând universul, învățați să vă iubiți măcar acum, în ultim ceas. Pace.